Lucrează copiii satului. Мы деньги всегда выделяем, не имеем права не выделить. Ну что тут делать? Тут надо капитально делать, снимать все, что готовить, там все просто. Eu nu sunt specialist de cultură, dar ca să faci careva evenimente, ai nevoie de niște consumabile care le poți folosi. Nu numai că trebuie să te uiți că clădirea asta este și atât. Trebuie să faci în așa mod ca lumea să iubească și să intre. Я как директор Дома культуры, я нигде не расписываюсь. Нигде. Они меня не оповещают, сколько они потратили на ремонт. Сколько зарплата, они меня ни во что не оповещают, потому что я человек прямой. Я что имею сказать, я говорю в глаза. Шиминшунь, дуамна примарь. Почему я, как директор Дома культуры, я не должна знать? Это примарь так говорит, это примарю. Ласареты, пусть знают, какой у нас примарь. Это не то, что у меня с ней разногласия произошли, а произошли, потому что, да, Бог... А понимаешь, ну треба спуй. Ведущим им партия. Я то еще со факут репарация у нера каса темелия со душе. Ты со факут репарация, когда мы навесы и каса ты культуры. În 2019 s-au schimbat ferestrele, în 20 s-au vopsit. Ferestrele s-au schimbat de primarul cealaltă. Asta patru ferestre. Este patru ferești schimbat de primarul Jalan. Da. Când o să-ți dai întrebări, doamnă Tatiana, ai să răspunzi bine? E director domnul. Da. Interiorul tare îmi place. Când intri are un miros, știți cum e? Cunoaște că este director casă de cultură. Dacă doamna primarul pus ferește, trebuie să pui și ochi, adică da, este... Sunt uși. Scvozniac. Sunt uși pentru chestii de astea. Da. Da. Uși. Se deschid ușa și se îngheță. Pentru baroncelii cultura e importantă, dar n-aș spune că este tineret care le trebuiește cultura asta. Cum spun pe moldovnești, Baroșa Boșta băiti și bez две песни, которые кântă doamna director Smireco, unu și așa ești, la Hram Smireco, la Paș Smireco și scoli dat dimineața și tot Smireco să-ți cânti. Așa se numește cântul cu care îl cântă doamna. Smireco, asta у меня называется мой ансамбль. Scuzați de искусственный беспорядок, потому что готовимся к празднику села. Я готовлю сцену, вот зал у нас тут. Татьяна, иди включи свет, пожалуйста, на сцене. Меня люди в селе уважают, я работаю 36 лет. Я коренная местная житель. Я хочу, чтобы возле Дома культуры жизнь была. Они мне не дают возможности. Вот видите вот это вот все? Это все с моего дома. Тут ни копейки примария не вложила. Все я тащу с своего дома. При Марии можно было сделать евроремонт для 6 человек, а в здании Дома культуры это для людей. И вот это, что она снаружи покрасила губы, извините, а пятки не почистила, это не работа. Не заинтересована. Раньше пели сельские, как пели, ну, был концерт, было мероприятие, какое-то, ну... А кто, как вы думаете, не заинтересован, в примаре или директор? Ну, если директор, наверное, она, Татьяна. Делать так, что было, как раньше. Было интересно очень. О, пула! Да кто вообще вам выходит? А ты такая умная, ты взяла результаты, можно снимать у меня или нет? Новое время пришло, к нам не пришло всего новое время. Вот дали на выборной скамейке, сейчас забирают. Камины вот на примаре дала. Сгорел, я принесла с домами работой. Этот меня душит, астма у меня, и, короче, условий жизни нет.
делать, тут надо капитально делать, снимать все, штукатурить, это все просто. Satul Bulhac intră în componența primăriei Ciorobcani, raionul Ungheni, dar centrul raional este la o distanță de 40 km. Populația în satul Bulhac este sub 200 de persoane. N-are geam, n-are uși, deci se învețe că sunt câteva odăi părăsite. În loc de geamuri este asta. Clădirea și nu e făcută din cotileț. E din lampac, e în limba rusă și soman, din lut cu paie. Practic acolo trebuie și fundația făcută. Și avem ușile, ferestrele și dacă să mai facem cu o încălzire autonomă, o 500 de milioane s-o pot că asta... Și asta este că e o pătrime din bugetul administrației primăriei. Trând în prima sală, în partea dreaptă la noi, de a doilea an de când s-a amenajat acest muzeu al satului. Lucrurile din muzeu sunt strânse din comuna noastră. Deosebi această masă de peste 100 de ani. Peste 100 de ani. Este din preț mare. Nu e... Dacă noi toți am crescut la Cotlon, unde mamele, bunicii noastre găteau. Apoi mergeau la masă, asta mic, când se strângeau tot copiii. Și iar preț are mare acest leagăn pentru copii. Unii, întotdeauna era aranjat la laiță, așa spus, la laiță. Reparații capital la poți o făcut aici. În sala asta, un eveniment trebuie să fie la 8 martie, tata, cac. Nu se vede voie. Eu tare am vrut să devin actor de teatru și cineva. Dar până la a fi dumneavoastră director, a fi numit director de cultură, casă de cultură, ce ați făcut, ce ați muncit? La gimnaziu ca în pază. Da, de profesie dumneavoastră ați absolvit? Mașinist în sosnă stanție, eu nu știu cum. Adică cu cultura un pic nu aveți legătură direct cu cultura. Nu, cu cultura nu. Îmi spune că puțin să faci și eu cred că o să fac mai multe. Foarte, foarte important cu cultura, dar dă-ne vine greu, da, finanță nu-s, dar mergem înainte. Mergem la Casa de Cultură din Horodiș și Dondușani. Eu sunt concediu. Dar noi vă așteptau. Mă scuzați că mi-am așa hal, mă duc la păpșoai. Mă duc la păpșoai, ia uitați în șihal. Dar haideți măcar 10 minute să ne faceți o excursie, că un pic vă furăm timp. Cum ești în concediu, Casa de Cultură? Se închide. Când ultima dată ați avut eveniment în Casa de Cultură? Când ultima dată am avut asta, ia ca, nu vedeți, am făcut așa în octombrie, am făcut ziua profesorului. Când acum am făcut? Da, la noi, la asta, am chemat. Unde ați făcut? În ce sală? În ce sală? Aia să-i sală de sănătăți. Aici? Da. Intrați pe Facebook, încă uneva, vă cinci încă nu le-am pus eu, ultimele. Casa de Cultură, Horodiște, așa se numește. Și eu filmez, astea, fac expoziția și eu. Astea, toate sărbătorile, cu totul, cu ei, cum suntem în astea, noi toate sărbătorile le facem.
au fost bani la primărie, ei m-au fost nici împotrivă și au făcut. Eu n-am insistat. El știe singur care e situația, dar dacă când nu, noi tare mult pentru turnul și al de apă, pentru, mai scurt, apeduct. Aici erau 400 de lucruri în capie când se demonstra filmul. Când în ultima dată aici a fost ceva un eveniment? Eveniment, știți, aici nu m-am prânta, dar ce nu? Aici e uitați că cu sportivi, eveniment sportiv, cu băieți chiar săptămâna trecută a fost. Dar cine se ocupă, iată, cu procurarea materialelor de construcții pentru Casa de Cultură? Cine faci procurul, nici la primărie mi-a dus. Cine personal nu știu nimic. Noi am făcut o solicitare, clar scris. În ce ani exact s-au făcut reparații sau a fost reconstruit Casa de Cultură Horodești? Care au fost sumele alocate? Și ce companii au fost desemnate să facă reparațiile în Casa de Cultură în anii care au avut loc? Eu sunt contabil actual acum, lucrez de 4 luni. Ca să vă răspundem la întrebările dumneavoastră, noi trebuie să ne ducem, să ridicăm. Eu nici nu știu unde scaut toate materialele astea, dosarele astea. Noi cu 90 de zile în urmă am trimis. Eu vă înțeleg. Asta nu este 30 de zile, pentru că noi am fi înțeles. De 3 luni aici și activez. Nu în toată ziua, eu lucrez pe zero întreg și 5 savari. Dar directorul... De ce, cum știe? Da, ei este consilier. Și dumneavoastră nu știe și nici nu vrea să știe nimic. De asta. Ea asistă la toate, ea n-are absență nici la o cedență. Și cum dumneavoastră nu poate să știe? Poate ce toate factorii anexate la notă contabilă numărul 6. Dar dumneavoastră vedeți dreptul și ea să uitați în documentele astea? Dumneavoastră vedeți, trebuie să sunteți... Controlor, cine sunteți dumneavoastră? Dumneavoastră răspoi de sfăbit. Eu vă ajut pe dumneavoastră. Eu mă văd de una singură. Și credeți că eu știu, în moment, n-am să vă arăt dacă am să găsesc. Eu încerc să vă dau unde așa. Mă vezi, de vremea trebuie să... Nu e incompetența mea, eu n-am activat atunci. Și iată, și vă pot oferi asta ce vedeți. Bun, haideți noi mergem la poliție, scriem o plângere și oricum o să răspundeți. Pentru ce să scris plângere? Eu ce? A refuzat să vă... Către mine, iată, eu vă arăt documente. Vreau asta vă lămurit împreună cu doamna secretar și cu domnul primar. Așa, eu vă zic, bine ați venit la Centrul de Cultură și Agrement Sarata Veche. Iată, aici este holul Centrului de Cultură. Aici avem pe perete afișate colectivele care activează aici în centru. Avem două formații folclorice, una cu titlul model, între care Sărăteanca e cu titlul model. Formații de dans avem trei colective, grupa mică, grupa mijlocie și grupa mare. Și de acum aveam alte ocupații, care sunt în centrul de meșteșuguri și tot așa mai departe. Până la ora 17, la noi e aglomerația, aici se află, acolo câțiva, dincolo câțiva. Aici este ca o casă mare a satului nostru. O importanță mare are, că toate activitățile, începând de la anul nou, obiceiul de iarnă, tot la rând, luând și 8 martie, și cele șezători care le petrecem, și Sfântul Andrei, și toate la rând, luându-le, noi aici le petrecem. Aici ne adunăm toți grămadă. Și mic și mare. Nu numai că trebuie să te uiți că clădirea asta este și atât. Trebuie să faci în așa mod ca lumea să iubească și să intre, să le placă a intra în această încăpere și cu drag. Noi singuri nu putem să facem fără oameni, cultură. Și mă strădui, orice aș zări la un om că poate face, să-l atrag aici, să-l atrag. Iată, am zărit la un om că poate împletit din nuiele, am fost întâmplător la dumnealui și am văzut că împletea la o coșărcuță acolo, abia începe. Gata, vină la noi, vină să ne arăți la copii. Asta e toba mea, eu bat toba. Da. Eu o bat pentru că eu
Am cumpărat-o de la Văleni. Am stricat nuci aici și am vândut niezul și ne-am luat tobă la ansamblu. Și atâta este, este la nostru, care e la dânsa. Petelchic nu pot calca, cu vatala nu pot da. Petelchic nu pot calca, cu vatala nu pot da. Hai la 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 la. Hai la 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 la. Cătălchi gui lunicos și mate-n coica de jos. Cătălchi gui lunicos și mate-n coica de jos. Hai la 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 la. Hai la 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 la. Măcar că nu pot lucra, dar știu am amărita. Măcar că nu pot lucra, dar știu am amărita. Hai la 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 la. Hai la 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 la. Și aici tipul de iarnă, fiindcă este cam ușor oră. Da, apropo, acolo se încălzește, aici sală, se încălzește, ați văzut? Am văzut. Cu trei. Aici avem costume pentru bărbați, adică bărbați. Aici de anul nou, asta pentru bărbați, poftim. Asta e sală de discotecă. Fotolii care v-am spus că trebuie să le încălzăm. Am pus tenisul nu pentru aceea, că e mai mult loc. Vin cu palete, bola. Și adică nu trebuie să plătesc, n-am timp, să luam timp limitat. Adică, când am spus o oră, pot să joci să fac acasă. Nu, nu trebuie nimic de plătit. De la 3 până la 9.30. Asta în zi, așa. Da, sâmbătă, ori duminică, ori vineri și sâmbătă, depinde de anul școlar. Fiindcă dacă s-a început de pe vara, sâmbătă și duminică. Când anul e școlar, vineri și sâmbătă. Ca duminică să odihnească și pe urmă să pleacă. Aparatură у нас много. Тысяч на 50. Пианино купили специально. Но мы сами ищем, где дешевле. Мы же не сразу покупаем, допустим, ему нужен микрофон. Он не в одну фирму позвонил. Он звонил в 3-4 фирмы. Пока узнал, где, что есть такое, где подешевле. И качество, чтобы соответствовало. И там и взяли. А маленькие работы, допустим, я знаю дроки, допустим, фирмы-строители. Мы их делаем каеды сарчин, смету. И раздаю им. И они дают свои предложения. Мы выбираем же, которые нам выгоднее. Примарии, ну, пенсиш первитый, сэш пунит дентропарти, салист, патистю. Можно, как не можно. Во-первых, это неправда, что говорят. На Дому культуры выделяют, когда планируем бюджет, Примарии. Мы деньги всегда выделяем, не имеем права не выделить. Зря говорят, что не дают деньги. Дают деньги. Ну, немного. Сделать что-то капитально нельзя. Но если делать понемножку, то я вам объяснял. Крышу, окна, потихоньку можно сделать, если хочешь. Я банил принять, банил ловать, кто-то же шесть. Я больше даже метет. Ты еще пусть куда-то хора сад. Хора сад. Ультима дата, конечно. Ультима дата. Там цена. Там сумма патрона. Раз тенерет, я рамай мута еще. Садуна тет, да? Садуна тет лакеляла. Și eu lăvătaie și să bat din cap în cap, la 20 miliții se strânge. Dar Casa de Cultură cât e de importantă azi pentru sat, pentru Gheltos? E foarte bună Casa de Cultură, mai faci o adunare, mai faci ceva în Casa de Cultură, dar unde? N-ai unde să știi. Prima dată când s-a făcut Casa de Cultură, ce se făceau nunți cu mătreiși, era petrecere, era bun, tare bun era. Să vreau oameni, cum spun, da? Nu se facă nici niște nunți, nici cu mătreiși, să mai adună imne, neca cum. Când se mai face ceva, să mai adun tineret pe aici, că și noi mai venim, când auzăm muzica pe aici, mai ieșim și noi, dar dacă nu se face nică, așa mai ieși. Mărânțica, zicam, să o lăsați
Cum dansați? Cum? Așa. Ne arătați? Ai, cum se întâmplă asta? De așa, de așa. De așa, cam un doi pași. Da. Și am reușit din cele aproximativ 7 milioane cât era necesar ca această casă de cultură de la Ghentosul să fie reanimată, reconstruită cu toate utilitățile și la toate standardele care prevede, să zicem, legea în construcții. Am venit cu propunerea ca să reorganizăm aceste instituții de cultură, care erau 4 la număr la noi. Am mers cu lichidarea acestor instituții și crearea unui centru de cultură, tineret, sport, care am comasat împreună. Ia că asta este sala centrului de cultură Țigară. Este o căbire adaptată. Îs domnul muzicant, îs domnul vestor și domnul centru. Am jurat să mă mai întorc 30 de ani, e ajuns. Dar am venit aici când am văzut că nu mai era scena, e clar. Eu am avut nevoie să fac reparația frumos de la început. Și eu am venit, vreau să fac aspecție, că am făcut tavanul eticat. Ei, știți cum, am făcut cât de cât să fie și am făcut. Celul de la bani, bineînțeles că s-a făcut cortina, începând cu scena și tot ce-i făcut, adică noi am... Ce-am face? Vin bani pentru cultură, hai să luăm banii, așa, ne ducem și cheltuim, cumpărăm pe Nicolae Bătgros cu formația lăutare, i-a ducem aici, am plătit și am făcut sărbătoare, dar parcă asta e toată activitatea într-o localitate. Nu, e trebuie să fie folclorul de unii, din rândurile oamenilor, din sat. Ce înseamnă folclor? Cules de la oameni și la oameni întors. Am anunțat că s-a format o asociație, obțin cunoștească, Rădăcinii Urbane, cu care, cu ajutorul lor, ne-am aplicat în proiecte, din unde am câștigat un suport financiar din partea Uniunii Europene, pe care am început să facem reparația la Casa de Cultură. Am început cu acoperișul, fasada, sistemul electric, am cumpărat chiristeaua pentru să schimbăm pardoseala. Acum, iar recent, am cumpărat plăci de gips carton în pereții să învelim. Ne-am conectat la canalizare, vrem să facem, să devenim toate condițiile înăuntru, să nu umbli copiii afară, să nu cum a fost până în prezent. Ne-am conectat la apă, ne-am conectat la gaz, deci nu stăm pe loc. Avem trei colective cu titlul model, începând de la mici până la maturi. Avem două colective de copii, de dansatori, cu titlul model, colectivul Șoimii Neamului, Mocâncuța și un ansamblu folcloric de maturi semănătoare. Foarte bine, omul n-are unde să duce și vine de o plăcere. Și cum a ieșit azi, îi pare că s-a dus undeva. La noi nu poți să duci nici la un film, nici la o plimbare în altă parte. Dar așa,